Salut, sunt Gabi de la Servicii Rulote. Iată, am încheiat intervenția la rulota Caraveler din 2007. A fost o intervenție rapidă, o intervenție punct ochit, punct lovit, pe care o voi detalia pas cu pas. Iată, încă operația este deschisă. Am făcut o incizie a acoperișului, după care am extirpat partea infiltrată. Iată. După care am făcut un implant de structură nou, prins cu șuruburi de inox în toate punctele. Vom pansa cu placaj multistrat de la domnul doctor Caravan. După care vom închide operația, izolăm cu butil și rulota este pregătită pentru o viață nouă. Noi așa facem intervențiile din exterior la interior. Toate cele bune!